Ce alegi dintre variantele de majors pentru viitorul lui United? A. United să continue să se chinuie similar în goană pentru performanță încă 5 ani, similar adică cum e acum. Adică pe 14, Sau B. da? United retrogradează în sezonul ăsta, promovează la loc în sezonul următor și 3 ani mai târziu face de treabă, tripla. În primul scenariu nu se mai întâmplă nimic. Nu, adică doar 5 ani de secetă. 5 ani de chin, da. Dar vă duceți odată în Liga a doua. Uai, ce greu. Întrebarea asta n-a fost pusă. Poate după 5 ani poate după 5 ani se întâmplă ceva bun, nu știu. Păi da, după 5 ani se întâmplă ceva bun, terminați pe 8. Hai să merg cu varianta B, totuși. Cu retrogradarea. Da. Și după aia treble. Știi cum e, uneori e bine să faci curat de la zero și să începi o treabă sănătoasă.